v-am găsit la un nou video. Suntem aici împreună cu... Și dăm 1v1 cu el. El are level 2, la fel și eu, dar eu sunt pe contul Ionuț Gamer 2.0 și da, eu am pe contul meu mare level 19 și sunt bronz 2. Eu sunt pe contul mare tot level 19, doar că am silver 2. Am scăzut. În silver a avut silver 3 sau 4. 3 am avut. GG, direct headshot, am pornit cu video, te-am omorât easy. Bă, da, tu mă crezi că mi-a părut că ți-am dat hit, nu? Da, știu. Știu că și... Bă, deci am apăsat pe hit. Mamă, mi-ai dat și tu hit și eu. Gata. Da, știu bug-ul, știu glitch-ul sau bug-ul ce-o fi. Nu știu ce da puțin, adică... Oho, prrr. Wow, am avut 1 HP și după ce îmi dai 1 HP easy GG. Ce-mi vine să dau un sniper așa, să-ți dau un sniper, dar nu, că nu e voie. Da, și mie, Da, și pe contul secundar eu joc cu ăsta cu... Wow, bravo! Și joc cu cercul și e mai greu pentru mine. Ceva în descriere. Păi da, Instagramul meu și TikTok-ul și contul tău de YouTube și contul meu secundar de YouTube, Ionuț Gamer. Da, dar YouTube-ul, gen atât. Bine, la mine Instagramul meu și TikTok-ul și la el doar YouTube-ul și la mine mai e și contul meu secundar. Wow! Am dat cap. Da, dar cum dai capurile alea? Așa de frumoase. Eu știi că dacă îi dai la picioare, îi dă one hit, nu? Nu. Da. Oh! Ți-am dat hit când erai în fața mea, adică te-ai urcat și după ți-am mai dat al doilea hit că da, că te-am lăsat în 1 HP. Wow! Da. Să știți că gen eu n-am niciun video pe canal, să nu vă zic pe acum. Bine, dar o să le editezi, nu? Și thumbnail-uri o să pui. Da. Și să știți că am pe la, nu știu, ți-am dat? Nu ți-am... Hai, mă, dar mi-arată că te-am atins, dar Știu că și mie mi-a apărat de multe ori așa, dar de fapt nu era. Știi ce arată așa? Pentru că Te auzi prost. unde ești? Dar ți-am dat măcar un damage. Aoleu. Wow, măcar ți-am dat. Dar s-a văzut pe video că ți-am dat damage, dar cred că tu mi-ai dat primul. Ți-am dat? Hai, bă! Odată ți-am dat one hit, pentru că ți-am tăiat picioarele. Mamă! Wow, cum te-ai dus! Stai un pic că revenim, că vreau să-i zic ceva la Sprite. Acolo. În fine, l-am omorât odată. Te omor și eu. Bine. L-am omorât pe Alex când era videoul pe pauză. Hai că pe Sprite. Hoprrrr. Cum era să-ți dau cap? What? Mi dă cap.
Fix când vorbeam că cum era să-ți dau cap. Hai, bă. Te ține? Te ține? Te ține? Primul hit? O zis, auleu, o zis Alex, dacă nu l-auziți, că era înfundat, se aude înfundat. Bă, dar ce meserii faci, mă, grasule? A, și da, va trebui să iasă vlogul pentru 90 de abonați, numai că nu am idee cu ce să-l fac. Bă, dar de ce nu ne putem omorâ amândoi reciproc când ne apare că ne dăm hituri? Că mie mi-a apărut că ți-am dat hit, dar nu te-am omorât. Mamă! Ce frumos ți-am dat-o aici. Hai. Nu. Hai, te ține? Mă ține! Ideea Te mai ține? fac eu? Te mai ține? Da, unde ești? Eu te... Stai un pic. Bun, gata. Acum ar trebui să fie treaba mai bună. Sperăm. Unde ești? Te ține? Hai. Haide. Haide. Nu. Hai, mă. Mă ține. Hai. Te ține, mă? Da, Pic. A, n-a picat. Vov. Oh, mai. Nu. Mamă, hop. Mamă. Nu. Yeah. Ah! Ciao. Ciao, Les. Stai. Ce-au les, mă? Asta e A- baza ta sau ea? A mea. Aia mea. A mea e asta în care suntem noi acum. A mea? Asta e a mea, că eu sunt la cantări. Alo. Nu știu ce ai zis, că te auzi înfundat. Măcar dacă mă omori, măcar sper că ți-am dat damage. Da, ți-am dat damage. O să fii 12-11, dar nu mă înțeleg. Bă, și dacă mă bat eu, nu o să nu zic că sunt nab, ok? Bine, ci drept. Totuși, el s-a jucat ca Spartu, cred că la competitiv. Mi-a zis Shark că te-ai jucat o zi întreagă la competitiv să faci silver. Da. Ehe. Eu m-am jucat doar nici o zi, câteva ore. Și am făcut bronz. Păi. Am să... Dacă m-a omorât asta, nu înseamnă că e victorie. Da, știu. Hihi. Aici Alex se gândește, mi-a dat ori cap, ori mi-a tăiat picioarele. De ce nu pot să arunc cu cuțitul ca cu grenada? Nu știu. Dar nu mă omoră acum, bă. Ok, filmez de 9 minute. Stați că revenim. Da, a fost drag, că ați și văzut. Și n-a câștigat nimeni. Mai dăm un meci cu snipere? Nu știu. Hai mai un meci doar cu snipere. Haideți că revenim. Video. Gata, și am revenit aici cu M40. Ho, ho, prrr.
Stai așa. Stai că așa că nu e așa. Gigi? Ai puțin, dar mamă. Până îmi pare că dacă nu stăteam eu Africa nu mă omorai? Nu știu, nu. Wow, de unde ai tras? Na, ia stai așa. Puiu, Da, ce faci? bine. Încerc, uite aici să te omor. Manglanții, stai un pic, stai două babi, stai două babi. Hei, bă. Aici Dar pe bune, chiar n-aveam glanțe, pe bune. te-am lăsat. Recunosc că ai văzut că am stat a făcut. Hai că m-ai lăsat, dacă Am stat a făcut. Ce vrei? M-ai lăsat. Ce, bă, ce ratezi m-ai toate lăsat. hiturile cu non-scope-ul Tu ăsta. știi ce fel îmi face? Nu știu. Mamă, era să zic eu ceva în jurătură. Cit. Wow! Cum joci cu M40-ul ăla? Dar ce joci? Non-scope sau cu scope? Aia a fost non-scop. Dar cum nu ratezi tu niciun hit cu non-scope-ul? Că eu ratez. Efectiv. Păi am ratat și eu. Ehe. Unde ești? Deci cum dai cu M40-ul ăla? Parcă ai zis că ți-e frică. Păi îmi e frică. Ai de capul meu! Măcar ai văzut un glonț că a trecut pe lângă tine. Nu. Cred că, da, fix am zis. Aici Cum ți-am dat-o? simțeam cum mă bat. Simțeam. Bă, ce vine să-ți cu cuțitul? M-ai nimerit, baba. Știu că te-am nimerit. Stai că nu mai am gloanțe. Nicio. M-a nimerit și baba asta. Bă, dar mult mă mai omori când îți iau 68 HP zi, mult? Păi am 32 HP și acum o să mă omor. Știu. Mamă, Dar măcar ți-am dat 60 damage, nu? da. M-a nimerit căprioara. Bă, da, de ce de fiecare dată când îți dau eu 85 damage, joci așa de bine? Nu știu. Mă duc aici, în căsuța. Bă, ce cauți în căsuță? Eu sunt deasupra ta. Dar știi că sunt căsuță, bă. Da, că mi-a arătat pe hartă, ce crezi? Mamă, ce hacker. Măcar tu nu mai ești ca și... Bă, lumea asta începe cu hacker. Da, nu. În fine, Mai am glanțe. Bă, fiți atenți, acum că s-a enervat. Și când îi zic că nu mai am glanțe, tot o să dea mine, dacă mai are și el. Și eu mi-am încărcat. Deci, așa face domnul Ionuț când se enervează. Corect? Nu. Că când... Ei, nu. Eu aveam 7 gloanțe și când ai zis tu că nu mai am gloanțe, eu am încărcat. Chiar dacă aveam 7 gloanțe deja. Și că la tine căcând. Hai că căcând. Bă, unde e dispărut? Pur și simplu am mers. Unde a dispărut? Șobolanul.
Aoleu, ce frumos ți-am dat-o aici. Foarte, ce să zic. Să te uiți la mine pe filmare. Ok. Stai, unde ești? Ah. Bă, dar cum nimerești din prima? Ți-ai Nu, făcut dar ceva? nu mai aveam gloanțe. Really, nu mai aveam gloanțe, nu-i corect. Păi și eu știam, trebuia să zici. E vina mea, nu. Ai vrut să zic. Cum joc eu, nu știu ce să zic, e cam greu. Wow, Non-scop. nu jucam non-scope. Uite-te cum ți-am dat-o de mai multe ori pe filmare, să te uiți cum jucam, ca să vezi de ce nu te nimeream. Și trăgeam 100 de hituri ca acum. N-ai, asta e că nu mai joc eu așa. Chemparu, bă! Deci bag. Ce-am vrut să-ți dau? Al naiba să fii. Nu! Cum ți-am... Cât o viață ai? 32. Ok. Aveam... Gen, acum tot 32 ai, nu? Da. Și 88 armură. Hai mai prin Unde casă. ești, mă? În casă. În casă? Da. Mare sau mică? Campez. Ce ți-am zis eu că sunt casă? Acum, da, era logic, frate, era logic, era imposibil. Că eu nu-ți mai refaci chestia asta, adică nu e imposibil la Ionuț să nu te aștepți la chestia asta. Stai că mi-am glanțe. Deci e imposibil la Ionuț să nu te aștepți la chestia asta. Deci e imposibil. Yes. Nu mai am glanțe? Stai, e curios pe filmare să văd ce fel, gen, și vrea cum te omoram, gen. Să vezi cum te-am omorât eu. Cum, drăgușoara mea? Easy, bubă. A, ce fel vine omul, mă, spate! Vin cum vreau eu. Gâscă, drept. Aici vine momentul de range al lui Sprite. Filmez de 17 minute. Dar tu n-auzi că trag. Unde ești, că mi-e frică? Trag pe aici glanțe random. Random, mă? Mamă, am vrut să ți-o dau Bă, ca... Simone, acceptia mi face. Dar ce crezi? Că doar o să zic eu ce fac? Păi nu ești pe WC acum? Nu. Stai că mai am glanțe de... Nu? Și eu nu mai am gloanțe. Păi ce să fac pe WC, că acolo n-am net. A, tu nu stai pe WC acum, că dai net de aia. Corect? Nu dau range. Bă, și eu m-am speriat. Mă bați. Oh, că am și eu 32 HP. Eu am 15, aveam. Hai mai prin căsuță dacă te ține. Dar nu știu care că... A. Pe acolo, pe la intrare, dar din bază de la tine, nu de la mine. Mamă, ce... Dar m-ai văzut pe hartă? Da. Harta ta. Dar mi-am dat seama că ai zis ceva cu lângă ușă și mi-am dat seama că ai. Deci cam 1-1 și revanșa o să se ia la tine pe canal? Nu știu, poate nu știu exact, pentru că cred că un videoclip o să apar peste o săptămână, 2-3, nu știu exact, pentru că gen trebuie să-mi iau zilele astea un card de
are el la telefon de 64 de GB, pentru că nu mai am memorie și când mi-l iau atunci mă apuc de YouTube ca lumea. Așa că, deci, eu am fost Ionuț Gamer, el a fost Sprite și ne revedem data viitoare. Pa, pa!